ile sortica da obrazuț sau usca. Lumina pe care el o vede este și simbolul nupțialității. Până la urmă, nu pot să-ți imaginezi o nuntă, nici măcar nunta din Cana Galilei, fără ca ea să fie într-un fel încununată de acești sori și de, de acest spectacol al văzduhului. Și hainele pe care cei chemați la nuntă le poartă sunt hainele luminii, sunt hainele albe, sunt hainele care, într-un fel, nu-i așa, marchează din nou copilăria și puritatea. Celul ce le-a scăpat lumina în prima zi pot în cea de-a patra să o apuce, când soarele și luna încep a fi și peste ape stelele străluce. Celor ce verină într-un târziu li se mai dă din slavă încă o dată, în mormântul ce a rămas pustiu, giulgiurile o țin înfășurată. Este lumina pascală, până la urmă. Este vorba de lumina care atrage mii de pelerini în fiecare an la Ierusalim. Este lumina miraculoasă a celor care apucă din nou să vadă după ce au avut pe ochii lor solzii păcatului și ai vanității și ai veleitarismului și ai tuturor formelor de rătăcire și ai desfrânării, ar trebui să adaug, după ce te desparți de această rătăcire și înstrăinare de sine, vezi lumina. Lumină, lină, lin, lumini, răsar din codri mari de crin, lumină, lină, cuib de ceară, scorburi cu miere milenară, de dincolo de lung venind și niciodată poposind, un răsări ce nu se mai termină, lină, lumină, din lumină, lină. Cine te așteaptă, te iubește, iubindu-te, nădăjduiește că într-o zi, lumină lină, vei poposi la noi de plină. Cine primește să te creadă, trei oameni vor veni să-l vadă. Lumină lină, lin, lumin, răsar din codri mari de crin. E atâta noapte și uitare și lumile au pierit în zare. Au mai rămas din vechea lor luminile luminilor. Lumină lină, lin, lumin, înstrăinându-i pe străini, lumină lină, nuntă leac, tămăduind veac după veac, cel întristat și sărăcit, cel plâns și cel nedreptățit, și pelerinul însetat în vatra ta au înnoptat. Lumină lină, leac, divin, încununându-l pe străin, deasupra stinsului pământ, lumină lină, logos sfânt. Ce ai putea spune când te întâlnești cu un asemenea vers, cu o asemenea poezie? Ai putea spune că în Ioan Alexandru palpită, nu-i așa, nostalgia paradisului. E un loc comun și totuși la el atât de pregnant. E vorba de codri mari de crin, e vorba de această imagine a parfumului paradisiac, a grădinii care te desfată. E apoi vorba de lumină din lumină, e vorba de crezul niciano-constantinopolitan pe care orice creștin îl cunoaște. E vorba de recunoașterea faptului că la început și dintr-un început a fost lumina, o lumină necreată care apoi s-a odihnit peste lumina luminătorilor, peste lumina firmamentului, peste lumina care pentru noi înseamnă muritorii, nu-i așa, soarele și luna. Este în același timp un poem al veghei. Așa cum cuvântul se refractă în cuvinte, verbul, de fapt, divin, se refractă în cuvintele lui Ioan Alexandru, la fel și lumina increată e refractată de luminile liturgiei pe care el a celebrat-o atât de smerit. Cu fratele Alexandru am umblat mult. Am fost la Rohia, am fost la Stoiceni, am fost la Giurgești. Așa, am fost la Baia Mare, am fost pe la Cluj, pe la Topa Mică, pe la părinți, așa. Și de câte ori meream cu el, mă provoca la cântat. La Stoceni am cântat Niresucă cu mărgele, când am venit în Codru, îi plăcea o hore. Codrule cu frunza lungă. Și când eu cântam, nu mă vedeam că cea pe a plânge și zice, zi-o, frate Grigore, mai zi-o încă o dată. Cealaltă stăteau pe deoparte ca și cum n-ar fi fostă cu noi. Codrule cu froza lungă, treacă bruma, nu te ajungă. Codrule cu frunza lată, tice bruma, nu te bată. Codrule te-aș întrebat,
vorba. Pe mine cu pe mândra care ne veștim dragostea. Eu numai că v-aș lăsa, mă chem că vie sărota, mă chem că vie sărota, și-mi nevesa o sca frunza. Într-un fecior și o fată ne s-a osca frunza toată. Eu fă dragă lumea. Relația de dragoste între un tânăr și o tânără, între soț și soție, între mire și mireasă. Să nu uităm că el a tradus și Cântarea Cântărilor din ebraică și că a dat comentarii excepționale pe această temă. Deci relația nupțială pentru Ion Alexandru este un arhetip. Și atunci când ea este o relație înfrântă de rătăcirile noastre, atunci se întâmplă ceva. Nu mai avem lumină și mai ales nu mai avem bucuria de a fi. Doamne, nu mă bătrâneve, Doamne, nu mă bătrâneve, lasă-mă să-mi crezi pruncevă, lasă-mă să-mi crezi prunci. Dacă prunce nii-i crește, dacă prunce nii-i crește, câte-i vreme bătrânește, câte-i vreme bătrânești. Doamne, nu mă bătrâneve, Doamne, nu mă bătrâneve, lasă-mă să-mi crezi prunceve, lasă-mă să-mi crezi prunci. E cântecul pe care îl cânta Ioan Alexandru. El era absolut un șuvoi și era atât de plin de, de dragoste aceasta agapică a monahilor și a contemplativilor, încât putea să te tulbure prezența lui, putea să te disconforteze într-un anumit sens, dar niciodată nu te supăra, niciodată nu putea să te amărască, putea eventual să te surprindă într-un moment impropriu, într-un moment de înstrăinare pentru tine însă, pentru ceea ce tu, erai ca om în fața lui, un om în general foarte mic. Dar asta vreau să spun, lumina cuvintelor sale, lumina speranțelor sale, optimismul lui irepresibil, gândul bun pe care l-avea nu numai pentru o breaslă, breasla scriitorilor, ci pentru țara lui. Și tu veni, vei moarte, într-o zi să mă culești pe o lacrimă din ploape. De ce rămâne că nu voi mai fi acest pământ și cer numai în cape? Atâta slavă strânsă în acest vas se va desface într-o tăinuire și care mări și stele da vor glas să stăvilească dorul după mire. În poezia lui Ioan Alexandru vedem cum privirea urcă. Ea călătorește, dorește să călătorească peste suprafața acestui pământ, dar ea, plutind deasupra pământului, la un moment dat se și înalță. Are acest curaj al ascensiunii pe care unii dintre noi nu-l mai avem, nu-l mai avem pentru că suntem prea săraci în credință, în speranță, în dragoste. Noi luăm nena necare, noi luăm nena nevecare, comore tăți oamenii, comore tăți oamenii. Nu mai la mândruța mea, nu mai la mândruța
dragoța mea, arde lampa ca șoste cu gând.